Pentru 25 de lei pe zi puteți fi darnicul bătrânel atât de așteptat de copii sau unul dintre ajutoarele sale. Însă anul acesta, cei interesați să închirieze hainele de poveste au de unde alege. Oferta este mai variată, iar prețurile sunt ceva mai scăzute. Ce costume se dau cel mai bine în această perioadă? Păi de Crăciunițe, de Crăciunei, de spiriduș, de pitici și mai nou de elfi. Câți moș Crăciune ați dat deja? 20 de costume și deja am epuizat toate costumele. Până să vină moșul la ei, micuții de grădiniță sau elevii trebuie să-i demonstreze că au fost cuminți și că sunt veritabili împărați sau prințese, îngerași sau oameni de zăpadă și cum altfel decât costumați adecvat. Avem serbare de sfârșit de an, vine Crăciunul, trebuie să se îmbrace frumos, să arate bine. Astăzi caută un costum pentru spiriduș. Ne pregătim de Crăciun? Da, astăzi avem sărbare și suntem foarte entuziasmați. V-ați gândit să vă costumați? Eu să fiu crăciuniță. Ce ați căutat? Ceva de militar, de ostaș. Pentru că Moș Crăciun are în sac pentru fiecare câte ceva, după sărbare, copiii care și-au învățat poeziile și cântecele vor fi cu siguranță răsplătiți. Ho, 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 ho! Merry Christmas, everyone!